La încercarea de a încuraja imunizarea în rândul românilor, guvernul a aprobat luni ordonanța de urgență privind acordarea unor tichete de masă și posibilitatea înscrierii la o loterie cu premii în bani pentru cei care se vaccinează împotriva COVID-19. Guvernul încearcă să convingă populația să se vaccineze împotriva COVID-19, organizând loterii și acordând tichete de masă pentru cei care își vor administra serul împotriva noului coronavirus. Am înțeles că oamenii se plătesc, am înțeles că le dau bani pentru să se vaccineze. Cum vi se pare acest lucru? Nu e normal. Cum să ne plătească să ne vaccinăm? Oamenii sunt săraci și fac orice ca să câștige ceva. Autoritățile guvernamentale au declarat că persoanele vaccinate care vor participa la loterie vor primi premii consistente de până la 200.000 de euro. Nu sunt de acord. Dar nu e normal. De ce? De ce trebuie să ne dea bani? Oamenii nu sunt conștienți sau ei nu sunt capabili ca să convingă lumea că e bine. Eu m-am vaccinat cu AstraZeneca, așa cum s-a zis, n-am avut probleme deloc. Ori mai fi și excepții. Păi cum, vaccinăm pe mici, pe ăsta? Mie nu mi-a dat nimeni nimic, m-am vaccinat. Am pierdut bani încă să vin la Severin să mă vaccinez. Și acum alții primesc bonusuri pentru... De asemenea, din momentul în care această ordonanță va intra în vigoare, persoanele care se imunizează cu schema completă vor beneficia de o alocație individuală de hrană în valoare totală de 100 de lei sub formă de tichete de masă. Se pare că politicienii din fruntea țării își doresc vaccinarea populației cu orice preț.